Sincer, notă de la 1 la 10. 10. Prea e genul meu muzical, eu ascult manele. La beat, n-am cuvinte. Chiar m-a terminat. Așa puțin trap ascult mai mult de la film eu am ascultat mai mult Paraziți așa mai de mult. Foarte ok așa. Pentru manele, sincer, eu aș da o nota pe ascultați trap și așa, eu zic că e mai mult de 10. Avem mangle la căști, mangle pretty fit. Suntem aici în Ghena 4. Nu sunt supărat, așa stau eu încruntat, cam sinuzită. Sunt aici cu pianul, celebru pian, Mangle, care a generat sute de vizualizări pe TikTok. Sunt aici cu fratele meu Puric, face cryptocurrency acolo, e în drumul spre succes și e greu de descris ce se întâmplă acolo la clapele alea. Îl avem pe fratele Pitic, un fel de scat storci, dacă nu chiar el, sau geamănul lui îndepărtat de peste Atlantic. Din Ilfov, scat storci din Ilfov, doamnelor și domnilor. Da. Mă aflu într-o ușoară criză existențială înainte de plecarea către noua serie de filmări. Cum am numit asta? Că nici nu mai știu. O să dau cut la postproducție. Inspecție Mangle. Am o criză existențială. Nu am țigări. Acum am țigări. Datorită... Vedeți, cryptocurrency. Eu stau, fac rap. Stau aici, fac hip-hop, fac trap, rap, Mac. Și băiatul aici, Bitcoin, Ethereum, mă aruncă cu țigări în mine. Până la urmă, de fapt, pot să fiu... mai e două. Haideți să vă fac o tură din... Mă rog, nu e casă, e pe... Adăpost. De refugiați. Mulți dintre voi mi-ați scris pe TikTok. Și nu știu cum ați reușit, că mi-ați scris, mi-ați spart conturile. Ați intrat pe conturile mele și m-ați întrebat. Andri, Mangle sau cine o-i fi? Care-i faza cu frigiderul? Frigiderul ăla viral, da, pe care l-ai folosit în mai multe TikTok-uri. Uitați și frigiderul legendar. Suntem aranjați, suntem gata de plecare. Permiteți-mi să vă iau cu mine într-o excursie la toaletă. Vreau să vă mai arăt ceva. Fiți atenți. Nu știu cum să arăt. O să vreau să iau pianul din studio, să-l pun undeva aici în baie. Și pregătesc o surpriză foarte frumoasă. Lăsați în comentarii dacă Billy era un rege dac, cine ar fi fost? Decebal sau Burebista? Și ăsta cine ar fi fost? Sau Decebal sau Burebista? Batista, boom! Suntem aici cu Larisa și Briana. Super! Remus, What up? Andrei, îmi pare bine? numai bine. Larisa și Briana scot un EP weekendul ăsta. Piesa Pretty Fit. Vedem, poate îi place, poate nu. Îmi place începutul. Da, și mie. Avem un zâmbet. Îmi place partea cu cigarii. Frate, la beat, n-am cuvinte. Chiar m-a terminat. Sincer, notă de la 1 la 10. 10. Îți bombă versurile, doar că
un pic mai vocal, dacă ești Mai vocal. mai vocal. Se aude foarte tare melodia, Vreți să ne lăsați un follow pe Instagram? Super. Mulțumim mult de tot. un pic mai tare dacă ar fi vocea ta, cred că ar suna de 10 ori mai bine. Dar o notă de la 1 la 10, un 8,50 fără discuție. Primii 10. Nadia Comăneci, Gheorghe Hagi, Mutu. Să trăiți, bună seara! Bă, suntem în tricou, ce cu nebuni ăștia? Vorbim serios. Da, salut! Cu cine suntem aici? Cu Enzo. Cum? Cu Enzo. Andrei, trupa mea se numește Mangle. Sunt de la trupa Mangle, scoatem un mini-album weekendul acesta. Cum vă numiți? Mihai. Mihai, îmi pare bine. O să scoatem weekendul ăsta un material, se numește Liber Arbitru. O să-ți dau căștile astea. Astea sunt căștile. Este muzică rap-trap. Am înțeles. Nu prea mi-intră, nu mi-ajunge la urechi. Păi trage mai așa. Puțin mai încet. Tare beat-ul. Îi place, îi place, îi place. Mamă, e tare rău piesa. Aici e engleză, nu prea știu ce zice oricum. Stau lui. Zi sincer. Poftim? Zi sincer, notă de la 1 la 10. Bă, nu prea e genul meu muzical, că eu ascult manele. Pentru manele, sincer, eu aș da nota 8,50, dacă nu chiar 9. Dar ăștia care ascultați trap și așa, eu zic că e mai mult de 10. Și eu zic să o ascultați, că o să ascult și eu. Mă jur, Wow! pe nu ascult. Te jur, Hai. frate. Cred că îi place un pic. Eu n-am TikTok, Pe Insta, da. N-ai TikTok? n-am. Că nu mă Vezi, lasă mă? nevastă mea. Vedeți, mă, bravo, faci bine să faci. E mai bine. Bine Ce să stau faci. eu să mă uit la femei dezbrăcate la alea? Mă bun. Aici, Mangle Urban. Mango. Mamă, de tare rău numele ăsta, e așa mai... Așa. Cum e? Sincer. Eu așa puțin trap ascult mai mult de la Fimiu. Eu am ascultat mai mult Paraziți așa mai de mult. Aha. Foarte ok așa, mai ales că sunetul pare de calitate, ceea ce e o mare problemă la muzică de obicei. Și cu prietenii tăi, Normal. Băi, dacă să vrei. dați follow la Mangle. Domnul Mihai, vă mulțumesc maxim. Aveți Probabil cumva că Instagram? succes. Nu. Nu? Nu. Bine, vă mulțumim mult de tot. Succes la lansare. Numai bine.